Și bine v-am găsit la un nou vlog, eu sunt David, alături de mine este sora mea, Ana24. Salut! Bun, dacă vă place jocul ăsta, și subscribe normal și dacă vă că să vă place, o să mai face multe episoade. Ok, bun. Ana, du-te la parcela ta. Asta e parcela aici mea. Doar se pune la un și noi pentru că și după-l vinzi. Eu știu extrem de bine jocul ăsta, ca idee. Eu mai mult joc. Astăzi cred că o să vreau să fac o achiziție nouă. Dacă vă întrebați care o să fie achiziția, cred că o să ne luăm un tec. Să punem pe aici. Iar nu. Și de unde am avut atâția bani? Un băiat. Mi-a dat niște fructe. Și i-am venit. Aici. Atunci pe ăla. Aici sau de pe primul. Ăla-i de aur! Așa nu știu cap să vă gândesc pe ăla. Ce faci? Hai să mergem. Nu mai pot, maxim. Trebuie să-l vând. Am făcut niște bănuți și ne mergem înapoi și mai colectăm câte de mult putem, normal. Avem grădina asta de muști. Eu mai m-am jucat, am vrut să văd cum este, să nu mai stau să plictisesc cu jocul, da? Nu știu când o să mai bag și eu bani în jocul acesta, eu am băgat tocmai 75 de lei leuți în Free Fire. Dacă vreți și videoclipuri cu Free Fire, o să mai postăm, nu știu când. Nu că am idei și na. O să trebuiască să mai facem chestii. Dar că o să fie destul de bine. Na. O să apară niște videoclipuri, abia aștept, o să facem și live-uri, tot cu Free Fire, cum fac mereu. Nu mă văd. E bine albină la mine. Și am avut o albinuță la mine, dar nu mai. Dar tu unde ești? Unde e parcela? Acolo. Hai, salut. Și ce faci acolo la albină? Păi pot să vă vin ceva? Ciudat, hai să mergem înapoi. La pățică. Nu pot să-l mut pe ăsta, că l-am pus din greșeală și stăm. Și dita-i căpșuna! Ați văzut tomata aia? Dita-i tomata, bă! A crescut! Hai,
din ăsta legendar. Asta e din ala de aur. Și bine. N-ar că e bine. De așa să mai găsesc. Da. Unde am avut eu atâția bani pentru că creier, un băiat, mi-a cam dat niște fructe și eu le-am vândut. Și așa am obținut asta. Dar n-am. A, da, asta. David, de ce se întâmplă cu morcovii mei? Da, ăia sunt de aur, adică se extrem de legendar, du-te și vinde. De mulți bani, cred. Ia zi de nenea, ce mai ai adus pe stocuri? Okay. Eu mereu când vin aici iau de vânzare. Și nu gândesc. Dă-mi banii mei. Ana, dă-mi banii mei. Yeee! Dă-mi banii mei. Yeee! Lasă cu tine. Haide să nu repede partea asta. Uite ce mare e asta! Iai! Vezi-mă că în realitate cred că asta e mai mare decât mine. Caroți, bă, caroți! Gata! Bun, avem niște piși de bombus de Aurelius! Ana, avem bambus de Aurelius, știai? Îi dăm aici la inventarul meu. Selmel. Ghiote. Ați băgat câți bani am făcut acolo. Mă, eu parcă n-aveam aici atâția. Aveam vreo 300 și ceva de milioane. De mii. N-aveam eu 500 de mii. Ciudat. Mai uite cât a copșună. Am înțeles. Astea mari, copșunile astea, păi poți, dar nu cam pot în același timp. În cazul trebuie să bagi bani. Dar Ana n-are bani. Și la mine face. Cred că le dă cu salivă din aia să le crească. Eu cred că vine la mine să ia tot nectarul de la ele. Cam acolo niște frolicele. Pe câmpii, așa le adună copii. Încă mai se uite cântecul ăsta. Da. Noi când filmăm acest videoclip e data de... Ce azi, Ana? Da, la mulți ani tuturor copiilor care se uită la noi. Și după canalul lui Ana și după a meu vă mulțumesc pentru vârsta frumoasă de 300 cât aveam, 330 ceva, nu știu. Încă nu țin minte, dar vă mulțumesc pentru vârsta așa frumoasă de câțiva abonați, nu știu, vreo 300 și ceva, vreo 330 ceva de abonați. Sunt sigur că am. De unde ești tu? Păi, noroc cu acel... Ce faci cu cățele și ăsta? Da, what avei... Dacă mai vreți videoclipuri, dacă mai vreți niște muzici, să scrieți în comentarii despre ce le vreți. Mai ales nu-i vocea mea, nu-i basul meu, nu-i nimic al meu, dar fac sunt un fel de creator, dar în același timp nu sunt creator, adică eu pur și simplu le cer la ai versurile și le bag într-o aplicație care le scriu acolo toate versurile, am copiat versurile, le bag acolo versurile copiate și îmi dă acolo vocea, basul, beat-ul, tot îmi dă. Adică eu nu fac nimica, nu vreau să-mi dau hate, dar nu știu bun pe cât atunci ori mai cânta în gândul meu și nu sunt așa de bun.
Adică când o să fiu mai mare, nu știu, la o vârstă destul de mare de ani, nu știu, 25 poate, sper să mai ne țină canalul până la vârsta asta. Nu degeaba, dar eu mai postez și eu pe canalul ăsta destul de mult, dacă mă întrebați pe mine. Cred că ați observat. Adică nu postez eu să-ți dau mai încet la joc, deci n-am idee. Postez și chestii din asta dacă aveam. Cu Free Fire eu niște live-uri, ăsta este ceva foarte rar, postez eu uneori, dar că nu cam am ce să fac. În ultima vreme am fost în același timp și ocupat. Da, mai am făcut o live gratis când m-am jucat cu acel băiat. Îmi pare rău că nu se găsesc și la încă la găsiturile mele. Dar am apucat puțin să rămân cu el. Îmi pare rău că nu am apucat eu să mă joc cu el în persoană. Pentru că eu atunci eram puțin mai ocupat din cauza că eu trăiesc acum la țară ca idee și am avut un meci. N-am jucat eu acel meci și acolo echipa de fotbal a satului meu versus alt sat care a câștigat. Revenim după ce îți răspunde Ana. Bun, Ana acum s-a dus undeva, are puțină cam trebuță. Și eu să vin și în curând. A sunat-o cineva și se duce repede să facă ce s-a întâmplat. Și nu. Na, v-am zis, murile nu sunt create de mine în totalitate. Dacă vreți și cu versurile mele, scrieți în comentarii dacă aveți încredere în mine să ascultați o muzică făcută de mine și să nu faceți muzică de hate cum m-a făcut Valeriu la Orange Blue. Îmi pare rău, dar n-a avut puțin mai multă treabă ca idee și nu că mai a putut să mai vină. Deci n-a avut treabă. Da, dacă vreți să revin cu videoclipuri de Flex City, să ziceți în comentarii, de ce nu? Și nu. Ok. Cam tot cu acest episod, eu am fost David, ne revedem data viitoare. Dacă mai vreți un videoclip de Grow Garden, scrieți în comentarii. Eu am fost David, clicați butonul de like și de subscribe, desigur, și v-am pupat!